De aceea, legătura dintre noi și Dumnezeu este unică. Noi, persoane unice și inegretabile, avem cu Dumnezeu această șansă de a avea o legătură foarte intimă, foarte directă. Și dacă ne străduim foarte intens, de cele mai multe ori, din păcate, intensitatea acestei legături o trăim în suferință, în necaz, în nevoie. Însă nu aceea este starea firească. Starea firească este ca noi, în permanență, să avem o legătură cu Dumnezeu cât mai strânsă, cât mai intensă. Și aceasta, bineînțeles, și știm cu toții și aflăm din Sfintele Scripturi, din Scripturile Sfinților Părinți, de la Duhovnicii noștri, că se realizează în primul rând prin rugăciune. Rugăciunea este starea firească a omului care are o legătură cu Dumnezeu. În rugăciune reușim. Și mai mult decât noi reușește Dumnezeu, ne spune Sfântul Apostol Pavel, care și el zicea, noi nu știm să ne rugăm, dar Dumnezeu știe să se roage și Duhului să se roage în noi cu suspinuri negrăite. Atunci este o rugăciune adevărată când suspinul lui Dumnezeu se simte în ființa ta, suspinând din greu cu El. Ne aflăm la momentul în care multe rugări. Însă, de asemenea, noi știm, nu doar noi monahii, știm ca voastră mirenică, un monah este un înger într-un. Adică un om care are trup și este gravitațional și lipit pământului. Încearcă să se desprindă de pământ. Și nu prin levitație. De asemenea, prin rugăciune și printr-o viață virtuoasă, devenind un înger. Un înger al lui Dumnezeu. Dar noi știm că îngerii nu mor. Și iată că avem în fața noastră un înger în trup care a trecut în veșnicia lui Dumnezeu și a lăsat pământului ce era al lui. Trupul. Dar îngerul n-a murit. Așadar, Părintele Ioanichie ne-a lăsat sau s-a lăsat priveliște îngerilor și oamenilor prin acest lucru. Însă, în realitate, el, înger, s-a întors la Dumnezeu acolo unde se odihnesc într-o odihnă dinamică îngerii lui Dumnezeu. Dar dacă avem această imagine în ceea ce privește Dumnezeu, de ce trebuie să gândim că această imagine este excepțională și o putem avea doar atunci când privim un călugăr, fie el virus, fie el mort, tânăr sau vârstă, bărbat sau femeie? Pentru că la viața monahală suntem chemați cu toți, nu există excepții. Unii încearcă, unii reușesc, unii tânjesc după ea, unii nici nu visează. Însă, în datul lucrurilor, în străfundul ființei noastre, există această dorință de a aparține total lui Dumnezeu. De aceea nu ne găsim odihnă în această lume și căutăm tot felul de lucruri care să înlocuiască ceea ce este dat în ființei noastre și omul îl pecăiește și nu găsește. Și nu poate fi luminat decât în Biserica lui Dumnezeu, decât
sunt voturile călugărilor, știți, fiecare dintre dumneavoastră, ascultarea, sărăcia și fecioria, care fecioria înseamnă iubire. Dacă ne gândim la un copil, nu spunem noi că este ca un înger. Dacă ne gândim la mama noastră cu bătrân, nu știm noi că ea a fost îngerul păzitor al vieții noastre. Nu știm noi atunci când întâlnim un om bun și foarte bun, care are un suflet de înger. Vedeți că putem, așa cum trăim în lumea aceasta zbuciumată, și i-am zis, la diferite vârste, putem să avem această identitate de suflet, de a fi înger, de a fi înger din trup. Pentru că și aceasta a fost logica lui Dumnezeu. Atunci când la botez fiecăruia dintre noi a devenit un înger păzitor, să avem în fața noastră cumva proiectată existența noastră în viitor. Cumva atunci când privim la îngerul nostru păzitor, să ne vedem pe noi așa cum ar trebui să fim. Așa ar trebui să ne raportăm noi la Îngerul nostru Păzitor. Să-L privim adesea și, de asemenea, fac recurs la rugăciune. În rugăciune putem întâlni pe Îngerul nostru Păzitor, chemându-L în treaba noastră. Și când ne uităm la fața Lui, să vedem perspectiva noastră, cum ar trebui noi să fim, cum ar trebui să arătăm. Și la înfățișare, dacă vreți, dar mai ales la identitatea aceasta interioară, la sufletul nostru, care se va prezenta într-o zi în fața lui Dumnezeu. Pentru că, ne spune Sfânta Scriptură, îngerii noștri păzitori privesc veșnic fața lui Dumnezeu. Și dacă îngerii noștri păzitori privesc veșnic fața lui Dumnezeu, păi înseamnă că aceasta este și noi la rândul să privim fața lui Dumnezeu. Și nu putem mai mult decât să privim fața lui Dumnezeu. Spuneam astăzi că orice slujba bisericii noastre, inclusiv în mormântare, sunt legate de Sfânta și Dumnezeiască liturghie. Și noi cu nevredicia am gândit și am și să vă zic astăzi Sfânta liturghie înainte de slujba mormântării. Noi, nu doar fața lui Dumnezeu, ci trup și sânge Dumnezeu, se poate să răști în ființa noastră și poate să crească precum a crescut Domnul Iisus în vântecele Maicii sale. De aceea învață Sfântul Simeon nouă teologie că noi trebuie să simțim în ființa noastră mișcările de cum a Domnului Hristos. Atunci trăim la intensitate, atunci trăim acele suspini negrăite. Știți dumneavoastră care ați fost mame în această lume, atunci când pruncul nu mai mișcă în pântece, ne îngrijorăm. Și această îngrijorare are femei. Și atunci, în ceea ce privește pe Dumnezeu, care trebuie să se miște ființa noastră, pentru că ne spune Sfântul Maxim al Mântuitorului, Dumnezeu este într-o continuă mișcare, trebuie să ne îngrijorăm. Atunci când nu putem să ne rugăm, cu suspinul de credință, trebuie să fim îngrijorați. Deci, îl avem în fața noastră pe Părintele Ioan, dar cumva avem în față pe perspectiva noastră, a tuturor. Și avantul că vom trece prin moarte, și lăsăm pământul din țărâna, dar și a faptului că trebuie ca de adevăr sufletul nostru să devină un înger al lui Dumnezeu. De ce este o binecuvântare
asemenea slujbă, un moment de meditație. Noi, cei care suntem atât de îngrijorați de ce se întâmplă lumea noastră, pământească, să ne dăm seama că este trecătoare și deșartă și că noi avem altă țintă și că noi avem o șansă pe care Dumnezeu ne-a dat-o, de care trebuie să uzăm neapărat. Acum, pentru faptul că Părintele Stareț nu este fizic între noi, cu toții că este bolnav și foarte bolnav, ne-am rugat la Sfânta Liturghie și ne-am rugat pentru Părintele Casian. Însă El a pregătit dinainte cu amănunt această înmormântare. Încă cu 2 ani în urmă, Părintele Casian m-a provocat și mi-a spus, dacă se întâmplă, neapărat să venim la mormântare și să facem cele cu Părinte. Dar El a pregătit inclusiv ceea ce numim noi iertăciuni. Sigur că la mănăstiri se fac foarte pe scurt. Dar a pregătit biografia Părintelui, i-a pregătit pe părinți, sufletește și a pregătit toate cele care ajută ca în demnitate să plecăm în veșnicia lui Dumnezeu. Și slujba de astăzi, cu minte și smerită, este un semn că Dumnezeu a binevoit în acest om al rugăciunii și al cuvânteniei și că trebuie și noi să ajungem în a avea o legătură cu Dumnezeu cât mai adevărat. Am să dau citire. Doar am să dau citire, fără să trebuie de ziua mea. Cuvântul din Părintele nostru casă. Un an cu Ianuchie Bălat s-a născut la data de 2 februarie 1938 în localitatea Pântul Vârgău, județul Bistrița Lăsăul, cu numele Ioan, din părinții Ioan și Lodovica Bălat, fiind cel din tâi din cei 2 băieți ai familiei. Între anii 1946-1953 au urmat clasele primare și gimnaziale la școală din satul natal. În anii 1953-1954 a fost înscris la școala profesională din Bistrița. Iar în perioada 1954-1958 au urmat cursurile școlii speciale de mecanică fizică Izvorul Mureșului. La 3 ani după absolvirea acestei școli, din anul 1961, după cum el însuși mărturisea, a plecat la vânătoarea cu câțiva bănuți în buzunar, din dorința de a lucra undeva. Acolo s-a angajat la Combinatul Siderurgic de Doară, mai întâi la secția de șapoare, apoi, pentru o scurtă perioadă, a lucrat pe Macara, după care a dat examen pentru postul de desenator tehnic, activând în acest domeniu până la anii de pensionare. În total, în acest combinat, a lucrat timp de 32 de ani, până în anul 1993. Desigur, în perioada când a stat la Mărătoare, a avut o legătură apropiată și cu biserică. Dorind să duc o viață de rugăciune și de neculegere, a simțit dorința de a intra în viața mormântală. Astfel, a fost primit la Mănăstirea Nicula la data de 1 august 1993, unde a reținut timp de 10 ani până în anul 2003. În timpul vieții la Mănăstirea Nicula a dat dovadă de ascultare, de supunere, de prezență permanentă la slujbele din mănăstire și, desigur, s-a dedicat și în rugăciune. Din dorința de a petrece într-un loc mai retras, în anul 2003, s-a mutat la Mănăstirea Cristorel din județul Cluj, unde, la data de 3 aprilie 2004, a fost pus la sofor de către Părintele Stareț Andrei Coroian. În anul 2006, cu binecuvântarea Mitropolitului Bartolomeu, în urma schimbului de om și dintre mănăstirile Cristorel și Lășca, viețuitorii de la Mănăstirea Cristorel au fost aduși la Mănăstirea Lășca Transilvana, în momentul în care s-a mutat aici și la suforul Ioanichie. La data de 7 ianuarie 2009,
a fost dus în monahism pe seama mănăstirii Râșca Brașov. Atât la mănăstirea Cristoren, cât și la mănăstirea Râșca Brașov, s-a încadrat în continuare în ascultările primite, părintele respecta un program strict de rugăciune, fiind prezent la sfintele slujbe și rugându-se mai mult din cartea apropiată sufletului său cusat, pomenind prin același timp și pe cei aflați în nevoie. Părintele Ioanichie a avut o viață pașnică, echilibrată, fără mari frământări, dar nu lipsită de încercările vieții monahale. El a acordat întotdeauna atenție mare stării sale de sănătate, îngrijindu-se atât i-a fost în dubință. De aceea, așa cum la vârsta de 84 de ani, a fost destul de lucid, primind și îngrijirile medicale necesare. Atât medicii cât și părinții din mănăstire au venit în sprijinul și în ajutorul dânsului, cu multă dăruire și cu multă atenție. N-a avut boli fizice grave, dar în multe zile de viață s-a simțit foarte slăbit fizic, ceea ce a și dus în cele din urmă la sfârșitul său creștinist. Pentru părintele Stare Scasian, personal, bucuria a fost mare în faptul că a reușit să fie cât mai prezent în biserică și la rugăciune, împăcat atât cu copii al mănăstirii, cât și familia și toți cunoscuții săi. Iar acum, pe ultimul drum, un an Ioanic, pe fratele nostru, își cere iertare de la toți pe care i-a cunoscut în lumea aceasta. De la oriștea mănăstirii Râși, la părinților, la mănăstirea Mijula și Cristodel, unde a venit o perioadă, părinților preoți, părintelui Exar, părintelui Vasile Turc, aici era trecut și părintele Iman Jalca, dar el a plecat în leșnicie în Crete, din Prundul Găru, părintele Dan Moca de la Sofia Sfântul Toma din Cartelul Mărării din Apoca și părintele Dumitru Constantin Ciupa din Șinterea, cu care a avut o legătură mai apropiată. Se cere de asemenea iertare fratelui său Costan, întregii familii nepoților și rudelor dânsului, medicilor și asistenților, care s-au ocupat de el și tuturor credincioșilor care au fost alături. Un an de amintire,